trei mici pe care le avem în fața noastră. Va trebui cu fiecare dintre ele să facem minim 5 duble cu fiecare dintre ele. Avem și vom avea de 3 încercări de fiecare minge. Prima minge va fi cea de fotbal, care mi se pare că este simplu să facem 5 duble. După urmează una de basket, care la fel o să fie 5. Și una care este cea mică de copii, este o să fie mai greu. Da? Și ca să fie și mai interesant, va trebui la final să facem și în conjurul lumii cu fiecare. Și dacă nu îndeplinim aceste două probe cu fiecare minge, minim 5 duble și să facem în conjurul lumii, va trebui să facem 20 de fructări. Așa că astăzi voi încerca să fac tot posibil ca să nu fac acele 20 de flotări. Așa că nu uitați acolo să dați un like și un subscribe, să apăsați acolo pe clopoțel să obțineți toate notificările. Așa că hai să nu mai dăm la discuții, că avem mult de treabă. Hai să facem la treabă. Fraților, prima minte cu care vom executa, vom face duble, va fi mingea cea normală, pentru că este și cea mai simplă de făcut duble. Și eu nu vreau să fac provocarea aceea care trebuie să facem și noi 20 de futări, așa că... Să îmi dau totul pentru să facem să fie cât mai tare. Hai să trecem la treabă. Din prima încercare cu mingea cea normală am făcut 22 mișcare de duble. Hai să vedem a doua încercare, vom avea, cum am zis, 3 încercări cu fiecare minge. Hai să vedem a doua încercare. Duble. Hai să vedem și de a treia încercare, că voi face de jos. În a treia încercare 4 duble. Așa că prima minge am trecut, minim trebuia să facem 5 duble. Așa că hai să trecem la următoarea minge, care este cea de basket. Hai să vedem prima încercare. Ma, 22 nu începtam așa multe. Hai să mai avem, că pentru că mai avem două încercări și două, așa, să vedem câte. Din a doua 6, vedem și din a treia. Din a treia am făcut 3 duble. Din a treia s-a primit foarte puține, dar sunt mulțumit de rezultatul maxim. Am făcut 22 de duble, mi se pare că foarte așa. Și am îndeplinit cerința și cu mingea de basket, așa că hai să vedem cu mingea cea care este una de copii. Este și foarte mică, este și mai așa, mai tare, ea de fel. Ca să vedem prima încercare. Din prima încercare am făcut 10 duble. Din a doua încercare. Din a doua încercare 6 duble. Hai să vedem și ultima încercare cu numărul 3. O ridicăm cu schema. Din a treia încercare 6 duble. Și ca să fie și vlogul mai interesant, voi încerca cu fiecare dintre aceste primi să facem în conjurul lumii, să vedem dacă se primește. Hai să vedem prima minge care o să luăm după cea normală de fotbal.